Ia să vedem, băieții. Au, salut, Horațiu, Alex, Răzvan, salut, băieții. Ce faceți, nebunilor? Flying Battle Training Stone. Asta e cu zburătoare? Ia să vedem. Hai că îl rezolvăm imediat, așa bună. Băi, îmi dă zandalarii 425. What the fuck, man? Nu trebuie. Dați un pic, băieții, că mă sună, cred că un curier ceva, imediat. Medea, hello, Smash Rider, Florin, Pro Extrem, Arthur, Morgan. Ce băieții, ce faci, Medea? Totul bine? Ok, bradere! Fuck, man! Să moară dacă nu spargem acili și așa, băieți. Ia. Ok, Medea. Unde ești, fratele meu? Ești jos aici. Asta l-am mai bătut odată. Ce are? Elemental. Este Elemental el. Ce faceți, băieții? Intru acum la 1 la școală și nu stau mult. Ok, Arthur? Zipi V, hello. Seara am pierdut live-ul cu Fortnite, dar am stat puțin. Poate fac și diseară un live cu Fortnite, să vedem. Elemental. De la ce și-au ăștia șobolaniști de damage mai mult? From Aquatic. Trebuie să băgăm 3 Aquatic. Aquatic. Versus Elemental. Ok, îl băgăm pe Broscaru, șef. 161 HP are. 150. Trebuie să bag 164. Dar n-are. 153. Vreau să dă ăștia cu HP mai mare, că mă rup ăștia aici. Ăsta. Șobolanul ăsta e bun. Ăsta. Aquatic. 161. Hai că luăm broasca. Ia suntem, băieții. Broasca versus plantă. Let's go! O, trecu. Asta e faza aia cu... Nu poți să lovesc 5 runde, am înțeles. Da, te fac. O, băi, nebunule, de câte ori lovești? Alo. Iarăși. Hai, broasca mea. Dă-i bătaie. Te-am leșinat, gata. Ce-o iei? Let's go. Nu o dai cu mine.
Uite cum le evaluez și eu peturile. Like a boss, ia uite. Nu o dai cu broasca mea să moară dacă nu ți-o iei direct. Și aici mai avem un chest, cică. Pe aici pe undeva. Unde e? Ascuns pe aici. E în peștera asta sau ce? În fine, lasă. Tortolan. Voldune. Ce ziceți, băieții? Morpheus, salut! Teddy! Sharky! Nu sunt pe Killrock joc. Pe Killrock joc. Pe serverul Killrock. Nu știu ce nume, Viking, let's go baby. Fox, alo, unde e barba? Nu mai e barba de mult, vezi dacă n-ai mai fost pe canal pe aici. Uite, barba e în creștere, acum se face mare din nou. Ok, Pro Extrem. Dați-vă un like, băieții, o abonare că sunteți noi. Clopoțelul. N-are nimic, Morpheus, ce? Eu te aștept când poți, oricând, nu contează. Fiecare avem treabă. Și eu când am treabă nici nu fac live. A venit nebunul. A venit nebunul? Mami, curierul? Am strâns astea și eu? 2 din 30. Și ăștia dă drop oare? Dă și ăștia drop, am înțeles. Păi hai să adunăm de ăștia mai mulți. Ne batem cu toți odată, fiare. Ia veniți, frățică încoace. Vreau să mă bag cu 15 odată eu, că sunt Brembo. Mamă, cât sunt. Ia veniți toți încoace. Fii atent că am luat 50 de murloși de ăștia. Uci aici. Fii atent, cu toți mă bat odată. Că eu sunt Rambo și mă bag cu 15 odată. Auci aici. Dacă nu-i leșin pe toți să moară pe anțe, dacă nu-i disper. Că eu sunt șmecher. Hunter de Hunter, nu o dai cu mine. Uite, așa-ți faci quest-urile cu Hunter-ul. Aduni toți și spargi. Ia. Uite, 26 din... Am luat aproape toată sticla de care aveam nevoie. Trebuie să culeg niște sticle, 30 de rupe. Nu, dai 28, mai iau una de pe aici și gata. Da, e mișto să joci Hunter. Deci dacă vă apucați de jocul ăsta, faceți-vă Hunter. E cel mai jucată clasă, toți copiii o joc. Inclusiv eu. Toți copiii, inclusiv eu. Pentru că e cea mai bună clasă de făcut questing. Pentru că la quest-uri o să te bați cu diferiți mobi, boși și trebuie să tancheze cineva să nu dea în tine și dăm pet și tu dai heal la pet și reziști o grămadă. Alrighty. Păi dacă nu mai e bă, uite barba aici, dă like nebună, uite barba, uite. Fox, să moară dacă nu uite aici. Au apărut episoade noi din Vikingii, da, le-am văzut pe toate, sunt la curent cu Vikingii. Urmăresc, sufletistul, sal, frate! Fuck, man, ce faci, sufletistule? Dublu biceps, uite la aici. Să moară tanțe dacă nu rupem. Fuck, man. Așa, băițe. Neața, cât e ceasul? Eu la mine e bună dimineața. Man, acum vine cafeaua. Băi, dacă în ziua în care... Fii atent. Ziua în care uiți să mai fii copil e cea mai tristă zi din viața ta, să știți și voi. Ce? Ați fost mami la curier? A? Ce sunt? Da? RX 620729. Salut, salut, numai bine. Oh, fuck, man. Amu m-am trezit. Bine te-ai trezit, frate. Trebuie să mă duc la liceu. Forță, baftă la liceu acolo, Fox. Forță, mulțumesc că ai trecut pe live.
Radu acum s-a trezit. Nu e boss. Level 15 Radu. Nu dai cu Radu. E boss level 15. Bettina Marins. Bună dimineața. Nu văd chat-ul. Cum nu vezi chat? Mă, unde este ăștia? Mersi, baby. Căutam aici o... Nu-i văd. Eu uite și pe ăștia, vin toți pe mine, vor să piardă și ăștia, vor să își ia bătaie. Ce tare, aveam de adunat 30 de piatre, știi? 30 de sunglass. Și era... Dădea drop și de la murloci și lua și de pe jos. Și nici n-am adunat vreo 30 de murloci pe mine, i-am leșinat pe toți. Da, e mișto rău cu Hunter-ul. Catering. Unde e ăsta? Quest-ul ăsta. Rakjan the Unbroken Mountain. E sus pe munte, trebuie să mă urc pe el călare și să mă... Să le dau lui ăștia bombe în cap, cred. Eduard fotbal sală, frate! Am venit acum de la școală. Ce boss ești tu? Gata, ai scăpat de școală. Bravo, frate. Ești liber. Liberă la mare. Fă și tu temele, învață și pe urmă ești liber și mai liber. Trebuie să mă urc la munte aici, ca să mă urc călare pe un de ăsta și să le dau bombe în cap la șobolani. Așa, băieții, ia să vedem. Unde sunteți? Vagabonților. Wow! Cât de tare e eu ăsta. Wow! Ala-i băieții! Eu azi nu am fost la școală. Ești boss? Băi, știți că vineri nu se face școală? Tocmai am aflat că vineri nu se face școală. Voldunai. Captain Planet Slain. Hai să-l omorăm și pe Captain Planet. Stefane, de ce ai vândut Subaru? Pentru că am ținut-o 3 ani de zile și am băgat o grămadă, început să bag mulți bani în ea și plus consumul, plus că e Euro 4 și în București se bagă o taxă pentru mașinile Euro 4, Euro 3 și mai jos. Și am vrut o mașină Euro 5, o mașină care să nu consume așa de mult ca Subaru, o mașină care să nu bag bani în piese. Am început să-mi bag mulți bani în piese și avea anumite defecte. Și am văzut așa cu defectele alea, deci nu mai era treabă cu ea. Căzuse mașina. Și am avut noroc că am vândut-o. Că nu se vând, e greu să vinzi un Subaru. Cine și-a mașină de curse pentru oraș? Doar un alt nebun care îi plac mașinile de curs. Și sunt clienți rari, gen. Și am vândut-o în Italia și ca să o vând am dat-o cu 1000 de euro sub prețul piesei. Trebuia să iau 7500, 8000 pe ea și am luat 6500. Nu o dădeam altfel. Și mi-a luat un Ford Fiesta EcoBoost, motor de 1 litru Eco Turbo, Euro 6. Să moară, 2016, Euro 6 Turbo. Știi cum se bagă până în oraș? Să moară dacă nu urc. Nu-mi trebuie mai mult. Euro 6, nu mai dau taxe. Consumul în funcție de cum mergi, adică poți să consumezi și mult dacă te dai la ea și poți să consumezi și puțin. Dar nu ajunge la consumul lui Subaru oricum. Deci l-am făcut pe ăsta, gata. Nu se mai putea cu Subaru. Din păcate. Ai, frate! Da, asta zi, mie nu-mi pare rău. Pentru că acum văd cine e fanul meu adevărat. Cei care nu sunt pe live sunt niște șobolani trădători. Iubesc trădarea, dar îi urăsc pe trădători. Trădătorii, șobolani trădători, cine nu-i pe live acum?
Cine nu mai vine, că unii mai vin, dar cine nu vine deloc pe live-ul meu și mă știu dinainte, sunt niște șobolani trădători toți. N-am nevoie de șobolani, vreau doar vikingii adevărați să fie aici pe live. Care acum, care poate să vină măcar o zi pe săptămână să vină, să mă vadă 5 minute. Aia sunt vikingii adevărați. Care nu vin deloc toată săptămâna și după alte live-uri sunt șobolani trădători. Fuck, man, nu mă dai cu ei. Cap în gură le dau direct când îi văd. Coro Sensei, salut, frate! Salut! Ce faci? Vlad Pera, adevărat, adevărat, frate. Da și voi un like și o abonare și clopoțelul ăla ca să vedeți când sunt live. Ca să știți, băieții, o să fac live în fiecare zi dimineața, așa, gen după ora 11-12 și mai fac un live și seara. Live-uri mai scurte. Astăzi nu pot să fac live mai lung pentru că am karate după ora 2:30 încolo. Mă duc la antrenament și astăzi o să țin live-ul mai scurt. Dar în fiecare zi o să încerc să fac live de dimineața și să mai vorbesc cu voi, și o să fac live cu WoW, când joc acum World of Warcraft, o să joc și Overwatch 2 când o să apară. Și o să mai joc și Fortnite probabil seara, așa, când Fortnite seara. Când am chef de Fortnite, știi, să facem rage de la nebun. Așa, băieții, să fie pace! A furat vizualizările, să moară dacă nu mi-a furat vizualizările. Forță să moară dacă nu spargem aici ceva, dărmăm ceva, nebunilor. Por extreme viking pe forță. Pe forținii. Trebuie să dau examen de centură galbenă. Albă și galbenă. Sunt la început. Fac karate de 4 luni. Trebuie să dau de galbenă. Băieții mei sunt la verde și trebuie să dea de albastră. Ei fac de 2 ani și ceva. Ei sunt mai avansați. Bă, dai bine rău la karate, frate. Facem cardio, mă simt în formă. Nu mai obosesc, nu mai iei forță. Trebuie să faceți un sport neapărat, băieți. Alrighty, booty. Ok, Vlad Pera, da, că ești, după nume așa, ești cam, adică ești nou pentru mine, nu, adevărat că nu prea scrii pe cea, dar apreciez că ești, oricând vii, chiar dacă nu scrii, numai să te uiți, e foarte bine, mulțumesc frumos. Vlade! Mai am, cum să nu am, am cornul aici să moară, e pe aici modela. Îl am, cum să nu-l am, îl am. Cum să nu-l am? Ia să vedem aici ce se întâmplă la cele și. După tine trebuie să te crăp. Mamă, ce așa că da. Ăla era? Nu mai trebuia ceva. Să mai bani niște de-ăștia pe aici. Să-i izberesc, am înțeles. Trebuie să eliberezi șobolan de ăștia, am înțeles. Șmecherie. Avem o abilitate aici care de fiecare dată când dai cu ea își mărește damage și abia acum am înțeles cum funcționează. Are 3 minute. Dacă îl lovești la interval de maxim 3 minute se upgradează, dacă nu pierzi stacurile. Pierzi stacurile. Dacă nu farmăm tot aici. Băi, când am ajuns prima dată în zonele astea și ce greu era? E foarte greu cu mobi ăștia. Dar am eu gear prea bun pentru ei. Gen, eu pot să fac raid acum. Și questing-urile au rămas, quest-urile au rămas ușor de făcut. Le fac ușor acum.
Dar îi disper pe ăștia, faci. Eu câteodată mă joc Fortnite, mă uit la Ștefan. Mulțumesc, Eduard Forțini. Salut, Ad Vali. Vali! Mai fumezi? Ah, ok. Joci FIFA, Fortnite. Dar nu vreau să... Ok, frate. Da, Eduard. Băi, nu mi-a picat nimic din raid de ieri. Că e cu șansa, adică ori îți dă ceva, ori nu îți dă nimic. Nu mi-a dat nimic. Sensei. Fotbal de 7 ani, oh, și băieții mi-au făcut fotbal 2 ani de zile. Dar i-am scos pentru că e manevre. Sunt manevre la fotbal, frate. Nu se merită. Din punctul meu de vedere. Se plătesc arbitrii de la copii, frate. Cum adică? La nivelul copii să se plătească arbitrii să nu fluiere faul, să nu... Nu e corect, frate. La revedere, fotbal nu mai trebuie. Ok, e pe manevre fotbalul, pe pile, pe cine are bani, cine nu are, nu stă pe bancă, cam ceva de genul. Păi și acum dacă fac Clash am 70. Am făcut Clash gen luna asta. Și am avut 70-75 de oameni pe live cu Clash. Deci încă mai merge bine cu Clash-ul, dar nu mai vreau eu să joc Clash. Unde-i frate? Aici. Forțe. Te-ai lăsat vorba și peste o săptămână am examen de arbitru. Oh, super tare. E bine, frate, arbitru. Te bagi în mafia arbitrilor și tu, nebunule. Păi dacă l-ai luat în teorie, normal că le iei și pe la fizic. Ce? Ai fizic, nu? Ai condiție, nu? Ce n-ai condiție fizică? Sigur îl iei. Ăla teoretic e mai greu. La fizic n-ai cum să nu-l iei. Pun pariu că îl iei. Bravo. Nicola Iuliana, hello! Ce faci? Se câștigă destul de bine. Foarte tare, bravo. Mai iei și o sacoșă așa pe la spate ca arbitru, ca să mai închizi un ochi. E forță ca arbitru. Mai iei niște sacoși, niște... ceva. Da, mă enervez foarte tare pe Fortnite și pe Clash. Morpheus. Mai puțin pe Clash, dar tot mă enervez. Da, pe Fortnite nu mai mă ia capul rău pe Fortnite. Bă, da, am văzut că la oameni le place când mă enervez eu pe Fortnite. Păi așa e, Vlad. Bravo, frate, bagă-te. Da, frate, e bine. Băi, trebuie să te orientezi în viață, că mor de foame acolo. Mi-e așa, Vlade. Păi da. Bravo. Așa, frate! Viața este ca un război, fratele meu. Dacă vrei să ajungi mai departe, trebuie să lupți, trebuie să faci anumite compromisuri, anumite chestii. Câteodată nu, chestii nu frumoase toate. Trebuie să mai calci și pe anumite principii, pe. E greu, frate. Alrighty, buddy. Dar asta e viața. Nu poți să fii tot timpul corect ca să... Asta e viața. Ok. Unde e frate ăsta? Ce e aici? Nezara, unde e șobolanul ăsta? O fi vreo peșteră? Cred că e o peșteră pe aici, din câte mi-aduc eu aminte. Da. Da, e o peșteră aici jos. There is a dangerous creature nearby. You must strike it down before it harms more innocents. E pe aici, pe undeva. Nu era sus, poate am aruncat degeaba. Dar știu că era o peșteră aici. Uite, vezi că ăștia.
Asta e peștera. Și asta e șobolan. Well met. To the abyss with you! Moare Civilan dacă n-am mai executat-o. Mai am un pic și pot să-mi fac și o vulpera. Am 19.000 din 21.000. Hai, frate. Băi, mai are arheologia? Care-i treaba cu arheologia? Capa. You won't leave here alive. Oare îmi dă cu ăștia dacă fac cu arheologia aici? Sunt foarte curios. Ia să mergem noi la aici. N-am mai făcut arheologie de când... De mult tare. Înainte erau... Când a apărut prima dată arheologia în WoW, era foarte tare ca meserie, că, de exemplu, îți luai un trinket pentru ăștia cu speluri, care era cel mai bun trinket din joc. Și pe urmă au lăsat-o moale cu arheologia și nu s-a mai ocupat de să-l facă mișto. Și acum cred că nu mai face nimeni. Dar mă duc să văd care e treaba, dacă pot să fac digging. Ar fi tare. New Edward 942, salutate! Scrie și tu semne exclamării PC. Sau unde scrie, uite scriu. Și o să spună Nightbot. Alrighty, buddy. Dacă pe Fortnite te enervezi, să vezi pe FIFA Weekend League, da. $13-15, 100 de lei pe meci. La 17, 150 pe meci. Păi și câte meciuri ai pe săptămână? Bine ai revenit, Eduard. Cu plăcere, Eduard. Am 19.000. Auzi, mă duc să fac și eu arheologie. Poți să faci la orice level acum, oare? Cred că poți. Oare îmi dă cu vulpera dacă e aici? Mă duc să încerc. Uite, am 19.000 din 21.000, sunt aproape. Dar n-am ratat nicio zi, am făcut în fiecare zi quest-urile. Mă duc să văd ce e aici, mă duc, mergem în Zandalari, dar mai am timp? Mai am. Mai bine WoW e mai relaxant pentru tine. Da, este relaxant, da. Oh, hai să pun și eu aici. Ok. Ia să vedem, frate. Băi, de când am mai făcut arheologie aici, de mă. Mergem acum să facem niște arheologie, să săpăm. Ia să săpăm noi aici, că e aici, undeva. Hai să facem clear aici, că sunt niște șobolani aici. Wow, e chiar aici. Ia să vedem, frate. Deci, cum se face? Că nimeni nu știe. Cât de tare e. Poate începe să-mi placă asta. Trebuie să-mi pun lopata asta pe aici, pe undeva. Să săpăm și noi pe aici. Ia. Uite că am găsit ceva.
A, și mi-arată în ce direcție să mă duc, gen. Aha, uite ce tare. Te vezi să api și ți arată în ce direcție să te duci. Gen încoace, mai încoace. Până găsești ce cauți tu, comara. Aha. Aici pe undeva, ia. Băi, unde este? Ia să vedem. Și că e aici, cred că e aici la perete pe undeva. Uite, am găsit-o, asta e. Mi-a mărit și arheologia. Oh, genial. Gata? Și nu mai am aici? Atât. A? Hai să mai săpăm ea. A, mai am de lucru. Uite-o. Wow, poți să stai pe aici până îți vine spumele pe tine, adică? Only Zakrajon! Sunt cel mai tare arheolog să moară, dacă nu. Pericol, ce faci, frate? Uite, n-ai avut arheologie de... Nici nu mai știu din ce expansion, de, cred că de acum 7 ani n-am mai făcut arheologie. Că spuneam la băieți că arheologia era tare înainte, că... De exemplu, îți dădea un trinket pentru ăștia cu speluri, care era cel mai bun trinket din joc. Acum nu mai știu care e treaba cu arheologia asta, dar poate o să încep să mai fac. ...35-40 de meciuri pe lună. Bă, e bine. Geniei 40, între 40 și 60 de milioane pe lună. E bine, frate, bravo. Plus niște sacoși. E bine, frate. Să mor dacă nu e bine. Forță ca arbitru, bravo, frate. În Severin te-ai născut? Păi și eu am făcut armata în Severin. La Grăniceri am făcut armata. În Severin, la Dunăre. Adică în Severin a fost antrenamentul cele 4 luni și după aia ne-a trimis la Dunăre. Dodole, ce faci, frate? Fuck, man. Nu ți-a plăcut? Mie îmi place. Adică am, acum ca și scop am, uite, am la Vol Dunai 19.000 din 21.000 experiență și mai reputație, pardon, și mai trebuie 2.000 reputație ca să pot să-mi fac și eu o vulpe de aia. Care este nouă acum în joc. Băi, cât pot să sap aici? Până vine spune după mine sau care da? Ia să ne-am strâns și eu aici ceva. Uite, 49, ia uite. Oare ce-mi dă dacă rezolv cu ăștia? Oare îmi dă ceva, un item și mecher ceva? Băi, s-ar putea să-mi dea ceva aici, mă. Sigur îmi dă un item la final, după ce rezolv toate puzzle-urile. Pe cafeluță. Și eu am cafea plăcută la toți. Raiduri și PvP. S-ar putea să am apendicită. Pe bune de ea. Chiar îmi pare rău. Dar dacă chiar ai apendicită, Medea, să nu te sperii, pentru că e cea mai simplă operație ever. Și acum mai nou, dacă e doctorul bun, și toți sunt buni acum, că majoritatea doctorilor sunt tineri acum și sunt cei mai buni, îți faci o tăietură cât 1 centimetru. Nici nu se vede, 1 centimetru o să ai o tăietură
și o zi te ține în spital și a doua zi poți să mergi acasă. E foarte, cea mai ușoară operație, da? Și mama mea a făcut operație de apendicit. Eu n-am făcut, dar am mulți prieteni și mama chiar. Și e ok. O să fie... E bine, e o forță, nu dai. Bravo. Fii tare. Mor dacă nu spargem operație cap în gură la doctor direct. Te duci la doctor. Băi, dacă nu faci operația aia mică, fac de 1 milimetru, mare box să iei. Mă bucur că ești tare. Așa. Asta e. Treci și prin asta. Nu-i problemă. Ok, bradere. Salut, Ianis, ce faci? Mafia Grove, salut, dați și voi un like cu abonare. Și clopoțelul, ca să-și vedeți când intru. O să fac live-uri în fiecare zi de dimineața așa și încă un live pe seara așa. Seara poate jucăm și Fortnite. Și dimineața o să joc complet, l-am completat, ești nebun. O să joc World of Warcraft, Overwatch 2 când o să apară, chiar și Overwatch care este acum Overwatch 1. Și seara s-ar putea să mai joc și Fortnite, să mai dăm niște rage. Ia stai, frate, că l-am rezolvat pe ăsta. Unde l-am rezolvat, frate? Că nu l-am rezolvat. Bui nebunilor care sunteți nebuni. Că l-am rezolvat. L-am completat aici, am înțeles. Draenor Arakoa. Băi, o să mai mă duc la asta. Uite că nu mai am lopata. Deci chiar nu mai pot să stau pe ea. You can't use. Nu mai pot. Am terminat aici. Și e tare, frate. Hai să zburăm de aici. Ok. Mulțumesc, Mafia Grove. Groove. Mă duc să mănânc și vin imediat. Poftă bună, Ianis. Ok, Skiller. Mă bucur că n-a trebuit să treci prin operație. Forțini. Așa, frate. Alrighty, buddy. Băi, ce trece timpul ăsta. Nebun. Astăzi suntem copii, mâine suntem adolescenți. Cu gagici, iubiți, iubite. Pe urmă vine și vremea când suntem adulți. Ne căsătorim, facem și copii, pe urmă nepoți și uite așa e viața. De la copii la adolescenți, adulți, bunici, părinți, bunici. Ia să vedem, băieții. Deci eu trebuia să mă duc în... Hai să mă duc în... Hai să folosim piatra să fie mai rapid. Alrighty, buddy. Așa, frate! Ieri aveam 18, azi 40, nu știu cum. Așa sunt eu. Băi, dar trebuie să... Când ești mai tânăr, când ești copil sau adolescent, trebuie să stai liniștit, pentru că viața... În viață evoluezi tot timpul. S-ar putea să aveți niște momente foarte grele, dar voi să nu disperați în momentele alea, pentru că o să vină și momente când vă uitați în urmă și spuneți: mamă, ce greu mi-a fost, dar uite că sunt bine acum. Și mai e o vorbă. Poate nu sunt unde mi-am dorit să fiu, dar mulțumesc că nu mai sunt unde am fost. Înțelegi? Gen, poate nu evoluezi cât de mult ți-ai dorit, dar sigur ești mai în față și mai evoluat decât ai fost înainte. Deci tot timpul evoluezi, frate. Poate nu la fel de, nu așa de mult cât îți dorești, dar tot evoluezi. Așa e viața. Și asta înseamnă că atunci, în momentele alea grele, când ești mai tânăr și ai momente de alea nașpa și episoade mai grele din viața ta, trebuie să stai calm și să strângi din dinți, pentru că trebuie să fii convins că o să vină și vremuri mai bune. Ala e.
Așa, băieții. Fiți puternici. Oh, ia uite, Medea chiar e o vikingă. Să moară dacă nu, ia uite. Nu e frică nici de injecții, nici de acid. Oh, man. Pune pumna cea Medea să moară dacă nu ești cea mai plană. Forță. Nu dai. Să o iei direct, e vikingă, pe se vede. Așa, frate. Protecting Zuldazar is our top priority. We cannot allow the Bă, aici de bun avem și invazie aici. Băi, nebunilor, avem invazie aici de alianță. Păi ei, frate. Ne-a invadat aici în Zandalar. Să moară dacă nu mergem peste ei. Bă, uite și ne-a invadat șobolanii infecți care sunteți. Dacă nu merg peste voi acum. Stai să mergem întâi la port. Mergem la port aici. Oh, da, așa este. Și nu există. Să știți că nu știați că nu există alegeri proaste. Orice alegere a ta este alegerea ta. Și nu există alegeri bune sau proaste. Este pur și simplu o alegere din care înveți ceva. Atât. Să nu te disperi că zici, mama, am ales prost. Nu există. Ia, mă scuzați un pic să vedem ce se întâmplă așa. Da. It is time for these little ones to be tested so they can begin working towards their destinies. Encourage them to return to the Hall of Castes. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Fii atent ce am primit. Băi, eu m-am înscris la mai multe de-astea de casting. Pentru că înainte mai mă duceam. Am jucat și în filme și m-am dus în reclame, chestii, știi? M-au sunat acum să mă duc la o reclamă Ikea, dacă sunt dispus, să-mi dea 500 de lei pentru o zi de filmare. Și mie nu-mi convine, frate. Pentru că eu știu ce bani se învârt în publicitate. E praful de pe tobă 500 de lei. Eu dau numai 100 de lei, să zic, benzina și cu ce mănânc eu în ziua aia, drumul meu, plus orele pierdute, care pierd alți bani. Nu se merită. Ca să se merite pentru mine să mă duc o zi de filmare, nu știu ce să zic cât aș vrea. Ca să fiu, nu știu, 15 milioane aș vrea. Să mă duc să filmez o zi, să pierd o zi din viața mea, să mă duc să stau la cheremul lor, să filmez o zi cu ei. 15 milioane vreau. 500 de lei nu. Și am zis să mă scoată, frate. Că nu mai mă ocup de așa ceva. Nu mai, frate. Trebuie să îți știi valoarea, nu se merită să... Așa, băieți. Eu am demonstrat înainte, mă duceam la casting, fiți atenți. Mă duceam la casting și m-am dus la o emisiune, da? Și... au zis că îmi dă o sumă de bani. Și eu am zis, nu, frate, vreau atât, vreau dublu. Și le-am zis, dacă vă hotărâți și puteți să-mi dați cât am zis eu, mă sunați. Și zis, ok, și m-au sunat peste o jumătate de oră și au zis ok. Și toți ceilalți de la casting, la filmarea respectivă, aveau contractele normale, dar nu trebuia să ne spunem unul la altul cât luăm. Și eu eram singurul care aveam de 2 ori mai mult ca ceilalți. De ce? Și ceilalți putea să obțină același contract ca și mine de 2 ori. Dar, vezi, încearcă să îți dea cât mai puțin posibil. Poate trebuia să-i spun lui nebunul ăsta la telefon. Băi, eu vin dacă îmi dai 15 milioane. Așa trebuia să-i spun. Așa, băieți. Deci cereți mai mult când vi se oferă ceva. Încercați să obțineți cât mai mult. Ia uite, suntem 150 pe live. Avem un raid de la ascuns de la PewDiePie. Da, nu, oamenii se mulțumesc cu puțin asta în orice domeniu. Sau dacă ești la un loc de muncă și tu nu ești mulțumit acolo, încearcă să
să-ți cauți ceva mai bun. Lucrează acolo în continuare și caută ceva mai bun tot timpul. Nu trebuie să te mulțumești cu ce ai, că altfel rămâi plafonat și blocat în același job toată viața. Trebuie să încerci să evoluezi cumva. Ia să vedem băieții. Băi, avem și asalt aici? Ia. Dacă nu mă duc peste ei să moară tanțetilii. Ok, băieții. 180 de oameni pe live. Haide, mama mea. Avem raid? Așa, băieții. Ia stați să schimb și eu aici ceva. Așa. Ia să vedem, băieții. Tavi, salut, frate! Mulțumesc frumos, Tavi. Uite, am uitat să anunț pe grupul de Facebook World of Warcraft. Cât e ceasul? 1. Băi, aș putea să anunț, că tot mai stau o jumătate de oră. Hai să anunțăm și acolo că suntem live, ca să... Poate mai vin băieți de acolo. Băi, eu joc World of Warcraft din 2005. Pentru cei care sunteți noi pe canal și vreți să știți de ceva, am avut și gildă de... În Wrath of the Lich King am avut gildă cu norvegieni și suedezi și am fost guild master și raid leader. Am făcut heroic Ice Crown 10 oameni și normal 25 de oameni. Chiar m-am implicat ca lumea în WoW. Așa, băieți, ia să vedem. M-au acceptat și pe grupul ăsta înalt. Sunt înscris în 2 grupuri de Facebook, Warcraft România. O să vă dau și vouă linkurile. Poate vreți să vă înscrieți și voi. Uite, m-am înscris și pe al doilea. Hai că vă dau și vouă grupurile pe chat. Poate vreți să vă înscrieți și voi pe Facebook. Uite, asta e un grup. Și mai am încă unul mai mare. Asta e mai 2500 de oameni și asta e 5000 și ceva de oameni. Asta e mai mare pe care vi-l dau acum. Asta e ăla mai mare. Și sunt înscris în amândouă și postez pe el când sunt live. Ok, bradere. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons. Așa, băieții. All I hear is your voice. I know my limits. You can break me down. I'll stay till the Nu am Facebook.
I'm a Viking. Pe bune, nu ai pagină de Facebook? Eu am și pagina personală și pagina oficială Ștefan Remag. Am 5.000 de prieteni pe pagina mea personală, plus aproape 2.000 de followeri, 7.000 de persoane și mai am și pagina Ștefan Remag cu vreo 4.000 și ceva de followeri. Dar nu prea vin ei la World of Warcraft, că sunt obișnuiți cu alte jocuri. Ia să dăm, frate. Hai să mai luăm niște XP. 19.090, ia să dăm. Ok. Așa, ia să mai recrutăm niște soldați. My knives are ready. Voldunai, mamă ce tare este! Îmi dă și ăștia cu Voldunai. Mie îmi trebuie cu Voldunai pentru că vreau să fac un personaj de la un erou de la o vulpiță. Mama, aș vrea să iau dublu aici. Ce să mai bag? Mai băgăm unde asta? 140 și dacă băgăm asta 145. Dacă băgăm asta 165. Facem așa, poate luăm și ne bonus XP. Ia. Așa 65. Da. Așa, băieții. 125. Așa, băieți. Hai că e, da, e bine. Așa, băieții. Sorine, mafia grea pe cea, frate! Ce faci, Sorine? Găbițu, salut! Ia de ce ați mai spus. Nu am. Eu te urmăresc doar pe Instagram. Ai nevoie de follow, poți să dau follow back. Ok, dă-mi un mesaj ca să știu care ești imediat și pot să-ți dau follow back. Ce faci, găbițule? Porținii să moară tanțeta. Ok. Și dacă urcarea at Vulbera Hideaway. Ok, hai că mergem acolo. Nu mai... Sensei nu mai este cu tabardul. Nu mai poți acum cu tabardul ca înainte. Era tare, păi îți dai seama că farmam până făceam spume la gură dacă mergea.
Dar nu mai merge. Want something? Give my regards. Nu mai merge. Bă, era forță, îmi plăcea faza aia. Aveai nevoie de o reputație, pac, luai tabardul, a fost cea mai tare fază. Am făcut multe reputații așa cu tabardul. Dar nu mai, acum l-au scos. Și trebuie să ai răbdare să... Doar din Daily Quest pot să fac. Uite, am 19.000 din 21.000 și doar din Daily Quest pot să fac. Zipov, ce faci, frate? Tiger Joe! Respect. Găbițu, respect, frate. Andrei, cu ce te ocupi în general? Sunt electrician, fac și karate, fac și YouTube când am timp liber, cam astea. Pune aici, dați și voi o abonare care sunteți noi pe canal și apăsați pe clopoțelul ăla să vedeți când sunt live. O să fac live în fiecare zi de dimineață dacă am timp. După ora 11 până pe la ora 2, să zic. Și seara încă un live după ora 7 seara. Probabil cu Fortnite. O să joc World of Warcraft, Overwatch și Fortnite, dacă am chef de Fortnite. Cam astea sunt jocurile. Let's go! Andrei Ioniță, ce faci, frate? Fuck, man! Băi, ce-i cu... Ok. Așa, băieții. No, dai. Direct. Bamse. Hai că am lăsat niște mesaje pe Instagram aici. La băieți. Orders your pet to attack your current target. Pe bune, am căruța acum să mă plimb unde vreau eu? What the fuck, man? Eu uite, frate, mi-a dat ăștia căruțe cu lame. What the fuck? Bă, mă lași? Mă, ne plimbăm cu căruța aici, nebun, ia uite. GTA în forn, în World of Warcraft. GTA cu căruța aici, nebun, să moară, fii atent, ia uite. Ne răsturnăm. Mulțumesc, Ionuț, pentru abonare. Bine ai venit în familia vikingilor. Pune pumna aici, frate! Iată că avem căruță GTA pe real life, ia uite. O dracu. Bă, ești nebun? Ai văzut pericol GTA în World of Warcraft cu căruța. Oh, ce caterincă. Dar care-i treaba? Când vorbesc cu nebuna aia poate să-mi dea căruță? Ar fi ceva. Mă plimb mai repede, ia. Ia să vedem. Îmi dă nebuna asta? Caravan Master. I would like to ride... Ah, da. Îți dă căruță, frate, ia. Să moară dacă nu îți dă căruța. Haide, giri up cu lamele. Moară tanțetil, ia uite. Dacă nu merge. Avem două lame, ca în Fortnite, vezi? Alpaca. Să moară tot Cibilan. Hai să ne întoarcem la treaba noastră. Mulțumesc pentru abonare, Zakumi. Bine ai venit în familia vikingilor. Pune pumnul aici, frate. Da și voi pe clopoțel dacă tot v-ați abonat, ca să vedeți când fac live. Dimineața fac live până în ora 1, 2 și mai fac seara un live după ora 19. Și o să joc World of Warcraft, Overwatch sau Fortnite, băieți. Unul din astea, din jocurile astea. Au joc mare roțile de la căruță. Poate o faci, Sani. Poate mă răstorn, dragul, cu ea, nebunule.
Ne răsturnăm cu căruța aici, nebun. Salut, mi-ai dat bloc. La ce ți-am dat bloc? N-am dat bloc. Vă că ești pe canal. La ce ți-am dat bloc? Cam descentrate roțile alea. Să moară dacă nu era pericol. Să ne răsturnăm. Te urmăresc la 7k abonați. Forță, forță Andrei. Așa, băieții. Hai, frate, să ne batem cu alianța totuși, dacă suntem aici. Că m-am cam deviat de la quest-ul ăsta. Și trebuie să-i batem pe ăștia de la alianță. Că sunt șobolani și ne-a atacat aici în zona. Ne-a anunțat că e război aici în zona. Trebuie să mergem. Războiul Iran cu americanii e aici. Direct. Pe Messenger. Păi eu știu ce ai făcut tu dacă ți-am dat bloc. Nu știu de ce ți-am dat bloc. Poate că mă sunai într-una sau chestii, eu știu. Alrighty, buddy. Am citit ieri ceva foarte interesant, băieți. Fiți atenți. Eu dacă sunt aici și vă dau din timpul meu vouă și voi îmi dați din timpul vostru, nu înseamnă că sunt un om cu foarte mult timp. N-am timp. Când sunt pe live am timp. Dacă nu sunt pe live nu prea am timp. Am multe treburi de făcut. Doar când sunt liber sunt pe live. Atât. Dacă nu sunt pe live înseamnă că nu sunt liber. Și nu pot să comunic cu voi foarte mult și în afară. Eu comunic. Uite că și acum am răspuns pe Instagram la toți care mi-ați scris pe Instagram. Am răspuns la toți. Comunic și în afara live-ului. Dar nu sunați, că nu pot să vorbesc. Mesaj, da. Lasă mesaj și când am timp îți răspund. Dar nu pot să mă suni. Că nu mai am timp liber când nu sunt pe live. Și când mai găsesc portiți așa, atunci mai răspund la mesaje. Dar nu să vorbesc pe call-uri video, nu pot. Așa, băiți. Ia să vedem ce se întâmplă. Cilișa. Ți-am scris salut, mi-ai dat direct blog. Nu cred. Nu fac eu așa. Dacă vrei să captezi atenția cu faze de-astea că ți-am dat blog, nu e frumos. Eu nu dau blog la cei care îmi zic salut și atât. Nu există. Minți. Purcelule care ești. Așa, băieții. Grant me your boon. Ok. Void Elfhead. Mamă, trebuie să le iau capul așa, bă, la niște ceva. Păi și unde să-ăștia? Mă, care-i treaba cu asta? Chiar nu înțeleg cu asta. Ok. Eu nu am dat blog la nimeni, doar că mi-a zis salut. Și pot să arăt Messenger-ul și Instagram-ul, am o grămadă de conversații. Nu există. Bloc am mai dat la cine insistă să mă sune într-una. Eu dau reject, ei mă sună. Eu dau reject, ei mă sună. Atât. Dar nu la cine ce salut. Nu dau bloc. Hai, frate, unde sunt ăștia? This mission is refreshingly simple. There is a dangerous enemy here. Kill it. Unde-i, frate, dinozaurul ăsta? Dacă dai follow pe Instagram, da, poți să-ți dau. Scrie-mi un mesaj dacă vrei follow back. Ok, bradere! Even the most stalwart soldiers waver when their officers are cut down in front of them. The battle is already won.
Hai să mergem mai departe, băieții. Așa, frate! Victor Andrei. Da, Frix e foarte bun dacă vrei să joci pe un server privat. Dar eu nu joc pe privat, dar dacă vreți voi să jucați, e foarte bun. Păi nu înțeleg quest ăsta. Unde-s șobolani ăștia? Chiar nu înțeleg. Wrath of the Ravazor, Void Elf Head. Or fi pe aici pe jos. Nu-i văd eu. The Horde need ya here, man. Get in there and make us proud. Chiar nu înțeleg quest-ul ăsta. A, uite, ăsta e. Ăsta trebuie să-l bate. Am înțeles. Așa. Așa, băieții, forță, frate! Hai că i-am atras pe toți dacă e. Eu uite, frate, sunt pe aici. Ne batem cu toți odată. Nu, o să fie și challenging, adică nu are cum să fie mega ușor așa. O să-ți placă. Mai trește, asta e elite. L-am luat și pe elite ăsta. 6, mai trebuie 2. Încă unul. Gata, băieții! O nebunilor, că nu vreau să mai mă bat cu voi. Așa, băieți.
Iar a venit Mihnea cu de-asta. Să vă iau familia în șarpe, auzi. Nu e sănătos. Ok, frate. Ce planuri aveți pentru astăzi, băieții? Uite, eu pe la 2:30 o să plec la karate. 21 sfert, de fapt. Că mai am un pic de treabă. Și diseară când vin de la karate o să mai fac un live. Mai scurt, probabil cu Fortnite, vedem noi cu ce. Câte de-astea am? Oh, am 18.000. Ok. Cu plăcere, Emi. Forță. Pune până aici, frate. Bam! Nicușor, voi cu salut. Dați voi un like și o abonare dacă sunteți noi pe canal și apăsați pe clopoțelul ăla să vedeți când fac live. O să fac live în fiecare zi până în ora de dimineață, până în ora 1-2 și seara după ora 19. Voi juca World of Warcraft, Overwatch și Fortnite când am chef. Nu tot timpul. 5 supply, ok. Ia, suntem băieți. Forță! Mulțumesc pentru abonare de lux. Bine ai în familia vikingilor, pune pumna aici, frate. Forținii. Unde-i șobolana asta, frate? Ah, cred că e cineva aici, trebuie să batem pe cineva aici, am înțeles. Trebuie să se spawneze la bătut ăștia mai devreme. Ok, bradere! Puține treabă în oraș, în rest, relax. Bra, frate, Morpheus. De un an. Ok, Emi, forță, Emi. Forținii. Să moară dacă nu spargem aici. Hai că a venit șobolanul, ia uite. Ce gras și frumos. Iată-l aici. Excelent. Wow, suntem. Am făcut. Hai să facem și asalt. Hai să terminăm și cu asaltul, băieți. Fii atent, îi dau lui ăsta să care cutii. Trebuie să-i dau 5 cutii să care. Hai, vină încoace. Bradere. Două. Hai că știu că ești forțos, ia uite. Care 2 cutii. E bun. Încă o cutie. 3. Patru cutii. Mai trebuie încă una.
Chiar sunt cutii și pe partea asta, niciodată n-am fost și pe partea asta. Uite, frate, că sunt și pe aici. Ah, ce tare. Cinci cutii, gata. Ce forțos este, acară 5 cutii, ești nebun. Poate scapă cutiile, dracu, ia uite cum se bălângăne cu ele. O, nebunule! Gata. Nice. Hai să batem alianța mai în față. Nu știu care e faza cu... Mulțumesc, Emi, forță, frate! The Alliance is dispatching some of their better combatants to this region. We shall dispatch our best. Iată alianța aici cum îi batem pe șobolani. E un comandant al armatei de la alianță. Well done! You've bought us enough time to deal with that airship and its cowardly bombs. Take it down! Ride. Trebuie să mergem să luăm pterodaxul, să dăm cu bombe. Așa, băieții! Frate, yes, am ceva treabă, ne vedem pe următorul live. Mulțumesc, Pro Extrem, pune pumna aici, frate! Respect, fratele meu. Baftă să ai o zi frumoasă și ne vedem mai încolo. Uite cât a tancul aici. Voi nebunilor. Tank! Sunt ca un tank. Ia uite, frate, tankul. Berbecu. Da, am PayPal, da. Oh, right, buddy! Ștefan, unde e Fortnite-ul, frate? Diseară, Alin Alex, poate diseară fac ce un live cu Fortnite. Nu uitați să dați un like, o abonare și apăsați pe clopoțel să vedeți că sunt live dimineața până la ora 1, 2 și seara după ora 19 live. Așa, băieții. Ce zici, Zipov? Ce planuri ai pentru astăzi? An airship can be felled just as any other foe. Strike at a critical target and hold nothing. Forță! Wow! Right shoots, Shafton. Mulțumesc pentru abonare. Bine ai tu, familia Vikingilor. Pune pumna aici, frate! Prea!
nu mai puțin să schimb ceva aici. About to get hot! I was just doing Încerc să schimb ceva aici, că nu fac de-astea în pahar. Ce este? M-au stat-o. Okay, brother.
Forza! Așa, băieții! Ia să vedem. Mai am și eu timp? Hai de mama mea. Hai că avem timp dacă e. Așa, băieți. Ok, bradere! Ia să vedem ce mai zici chat-ul. Nașule, forțini, frate! Ce face? E live. Fishing Planet te joci? Care baby Fishing Planet? E ăla de ți-am zis eu, nu? Da, ăla e Fishing Planet? Aaaa. E fiță. Rusian Fishing este mai șmecher și tot gratis. Ia uzi. Hai că le-am dat foc la corabie, let's go! Let's go, bradere! Uite, gata, le-am dat foc la corabie. La revedere, papailes! Hai că trebuie să coborăm întâi la barcă aici. Ok, bradere!
De el joacă ca la Balamuk, de el joacă, l-a jucat mult. Dar acum, de când joacă o, nu prea mai jucat, dar a jucat. Gen cu o săptămână în urmă jucam până. Together we are High Mountain. Ok, bradere. Do you know who I am? Ce faci? Bagă. Spargem azi pe karate. Let's go, brother! Woo! Să moară tanțetele! Iată că suntem 96 de oameni pe live, let's go! Rupeți pe like-ul ăla și pe abonare, clopoțel! Să știți când sunt live, sunt live în fiecare dimineață până la ora 1, 2 și seara, live de la ora 19 cu World of Warcraft, Overwatch 2 sau Fortnite când am chef. Let's go, frate, frate! Hey! Woo! Fuck, man! Câiniu! Pow! Let's go! Hai să moară tanțeta dacă nu sar pe casă direct. Da, mare pate! Uuuu! Rai de la niște retardați avem, frate! Cu mesaje Pornhub pe chat, direct ban. Holy shit. Bianca, credeam că ești mai deșteaptă, frate. Da, ești la fel ca ei, frate. Da. Băi, fără glume de-astea proaste, cineva. Fii atent. Băi, stai un pic, nu mai da bani, să vorbesc cu ei. Dă-le delete să vorbesc cu ei. Băi, nebunilor, voi veniți cu mesaje de-astea pe live, adică nu e normal, nu e glumă frumoasă. Voi vă luați după un retardat care v-a pus să scrieți mesajul ăsta pe live, chiar așa de retardat sunteți și voi să vă luați după alt retardat. Cineva v-a trimis, hai să facem raid cu mesajul ăsta. Și ne v-a zis să faceți raid cu mesajul ăsta, e cel mai retardat om de pe pământ. Nu vă luați și voi după el, dacă el e retardat, lăsați-l pe el să fie retardat. Păi da, vă luați bonul, el e streamer, hai să mergem cu mesajul ăsta, raid. Băi, mai vedeți ce mesaj este. Nu fiți retardați dacă el e retardat. Hai de mama mea, sunteți nesănătoși, frate. Așa, brother-ei, let's go! Ce glume, frate, glume din 2020 sunt astea. And which Loa do you bargain with? Lady Loa. Ia, oh, mi-a dat un arc. Băi, cât de Caterinca e. Ești aici, baby? Să-mi dea arc albastru mai bun ca ăla pe care l-am eu. Adică... Hands. 400. Oh, bun. Hai că mi-am luat ceva gear. Blanao. Ziceam mai devreme, ce aiurea să-ți dea arc albastru mai bun ca ăla epic de pe tine. Ai auzit că sisteme albastre mai bune? De level mare?
Gata, hai că le-am terminat. Terminat și daily-urile. Și atacul. Vezi că avem asaltul. L-ai făcut? Așa. Și acum mă duc în Orgrimmar. Sau unde vreau să mă duc? De ce vreau să mă duc în Orgrimmar? Stai că nu mai știu de ce. Așa, băieți. Nu știu de ce trebuia să mă duc eu în Orgrimmar, de ce vreau. Să-mi fac transmog ăsta. Mi-l fac, ai mai aproape în Orgrimmar. Zbor mai repede. Așa, frate! Fan Antonio Pican, let's go! Promo, please! Mulțumesc tuturor de pe live, dar nu mai veniți cu glume de-astea proaste, cu mesaje indecente și de-astea, că nu e frumos. Dați voi un like și apăsați pe clopoțelul ăla și abonare, mulțumesc frumos! Așa, băieții. Nu am nevoie de moderator deocamdată. Dacă o să fii activ și te văd aici tot timpul, poate o să-ți dau moderator, da, frate? Și mulțumesc frumos pentru susținere. Și dă și o abonare, ca să văd că e și fan Ștefan Rema, numai Antonio. Fratele Antonio Pican. Hai că e muzica prea tare. Așa, băieții. Hai că mi-am făcut și transmogul. Gata. Rafael Simion, ce faceți, nebunilor? Mă, cine văd? De la cine e raidul ăsta? Ca să mă duc la el pe live, știi? Mulțumesc pentru abonare. Pune până aici, frate! De la cine e raidul ăsta? Ce e retardat vă pune să scrieți mesajele astea? Așa, frate. Ask, salut, frate! Ce faci, nebunule? Pune până aici. Băi, o să ies că trebuie să mă pregătesc de karate, băieții. Ne vedem diseară după ora 19:20 cu un live, vedem cu ce o să fie. Mulțumesc la toți pentru susținere. Să aveți o zi superbă. Nu vă mai luați după proști care vă spun să puneți mesaje retardate pe chat. Gândiți pentru voi și gândește, băi, nu-i ok mesajul ăla să-l pun pe chat. Trebuie să te iei, să fii oaie, să te comande cineva să vii cu un mesaj retardat pe chat. Chiar așa de oi sunteți, de n-aveți mintea voastră. Nu gândiți pentru voi, trebuie să fiți ca oile, ca roboții. Gata, frate, mi-a zis să mă duc. Chiar așa de idiot sunteți și retardați. Ai, frate. Dacă sunteți așa, rămâneți așa retardați. V-am pupat, băieții, puneți pumn aici și ne vedem diseară. Să aveți o zi superbă. Peace out, să moare dacă nu sparge. Eschere, frate!